O, vino cu bătrânul ca ea și vezi de învață, înțelepciunea-i sfântă. Știm că această viață e un zbor înfrânt, iar restul atât e, o minciună. Corolele se învoaltă anume ca să apună. Cereasca boltă pare o ceașcă răsturnată. Sub ea înțelepții, temniți de teorii ocupă. Tu să imiți iubirea dintre ulcior și cupă, ce sorb stând gură-n gură licoarea fermecată. Nu judeca pe nimeni, ci cată să înțelegi. Eu beau, dar amintește-ți că ai și tu păcate, de vrei să ajungi la pace și seninătate, apleacă-te asupra durerii lumii întregi. Cel ce-a cules în viață al cunoștinței măr, pe adevărata cale purtava pașii săi. Numai acela știe că azi e ca și ieri și mâini va fi asemeni cu ziua cea dintâi. Un vânt de miază noapte a veștejit azi floarea pe care o cântase în zori privighetoarea. Nu plânge însă, roza se va noi mereu, în timp ce noi dormi vom în țărnă somnul greu. La vremea primăverii pe margini de alee, cu bunii tăi prieteni și o fată cum e crinul, aduceți-mi o cupă. Cei care în zori beau vinul nu țin de sinagogă, de templu sau moschee. Răsplata cuvenită iar n-a venit, zâmbește. Să crezi că un lucru poate fi altfel nebuniei, căci totul-i scris în cartea pe care o răsfoiește la întâmplare vântul uituc al veșniciei. Nu am cerut să fiu, mă străduiesc să trec fără uimire sau mânie. Plecând, nu întreb pe nimeni dacă știe ce-a fost popasul straniu pământesc. Natura, cu ale sale stihii și elemente, sofismul și adevărul îmi sunt indiferente. Dă-mi vin și atinge harfa cu modulații moi, asemeni cu ale brizei ce trece ca și noi. A stelelor rotire care înconjoară firea provoacă amețeală la cei din Valea Lunii. Ca ea, ține-te bine de firul înțelepciunii, pe când în jur dansează din veac nemărginirea. În para aurorii înalță cupa plină, cu vinul ca la leaua o altă cupă închină iubitei ce-ți surâde, pe aprinsele ei buze să sorbi adânc, căci mâine vei fi un pumn de spuze. Nu poți aprinde marea, nici omul să-l convingi că fericirea multă adeseori înșală, căci cupa care-i plină, ușor chiar de-o atingi, se varsă, dar intactă rămâne cupa goală. Aș vrea să-ți spun o taină, omisă din Scripturi. Din tină de mâhnire e omul încropit. Adună aici o vreme ceva fărâmituri și pleacă apoi cu grabă în neantul nesfârșit. Când zorii strălucire pe sânii terei varsă, ia cupa și golește-o, dă-ți lacrima în cânt, căci zorii mereu veni vor spre noi cu fața întoarsă,
când noi vom fi cu fața întoarsă spre pământ. Nu fi mâhnit că lumea e perfidă și nedreaptă. Nu-ți aminti și astăzi de cei ce nu mai sunt. O fată ca o roză și cupa te așteaptă surâzătoare. Viața nu ți-o zvârli în vânt. De-a lumii nedreptate, cât timp roșii vom oare? Cât timp vom arde în focul acestei lumi stupide? Ridică-te și alungă chemările perfide și să serbăm parfumul și a vinului culoare. Plângea un strop de apă, sunt despărțit de mare. Zâmbi atunci marea, noi suntem totul, oare supremul zeu nu-i unda? Deși suntem departe, un punct ce nu se vede abia de ne desparte. Îmi deghizez tristețea, căci pasărea rănită se ascunde ca să moară. Vin și să spunem glume, vin trandafir și cântec, și tu aici, anume, cu a ta indiferență, frumoasa mea iubită. De vrei să atingi sublima singurătatea serii și a stelelor înalte, desparte-te de toate, prieteni și iubite, nici lacrimă durerii străine să nu dărui, nici zâmbete înșelate. Zădarnic cercetasem și cărți și înțelepți și am întrebat la urmă și cupa, ce va fi când am să plec din lume? Ea gura își lipi de-a mea, ea vin, din moarte nu o să te mai deștepți. Acestei lumi nedrepte să nu-i dai viața ta, nu-ți aminti durerea ce-a fost și ce-o să vie. Lângă o zână albă cu sâni de iasomie, ascunde-te de lume cu o cupă alăturea. Dacă ești beat ca ea, fii fericit, și dacă iubita te alintă, fii iarăși fericit. Iar când visezi că nu ești, zâmbește mulțumit, căci moartea e neantul pe veșnicia întreagă. Tu te hrănești cu fumul sărac din vatra lumii. Cât o să-ți chinui mintea cu a fi și a nu fi? Nu-ți irosi câștigul de fiecare zi, cârpind la zdreanța vieții pe care ai s-o dai humii. Mâini vom pleca, prieteni. De ce să ne lipsim de vinul roșu și o fată cu chip de serafim? Câți au murit cu gândul că lumea e eternă? Când noi mai fi, ce-mi pasă de-i veche sau modernă? Cât timp au să te înșele parfumuri și culori? Ce-i rău, ce-i bine, cartea pe cei naivi înveții. De-ai fi tu chiar izvorul zemzem, chiar apa vieții, tot în pământ la urmă, tăcut ai să cobori. Ferice acel ce în lume străin și liber trece, fără să creadă în secte și în porunci divine. Ca vulturul se înalță spre cer și nu petrece ca buvnițele printre tenebre și ruine. Să beau și să mă bucur, aceasta-i partea mea. Indiferenți mis zeii și orice erezie. De întreb mireasa lumii, ce dotă mi-aduci mie? I-am spune, a mea dotă e bucuria ta. Urzește lumea, Doamne,
din nou sub ochii mei, să-ți spun cum să o faci altfel și apoi te-aș mai ruga să-mi dai o altă viață sau, mai curând de vrei, ai milă și mă șterge pe veci din cartea ta. Închide Coranul și liber gândește și liber la toate în jur să privești. Dă totul și iartă oricui te rănește și ascunde-te în taină când vrei să zâmbești. Tu, ce ești rezumatul creației întregi, nu mai cerca din pierderi câștigul să-l alegi. Ia cupa grea din mâna paharnicului vieții, uita vei și astă lume și cea din țara ceții. Nu cheltui în tristețe părelnica ta zi, pe drumul nedreptății să-ți fie calea dreaptă și pentru ca la capăt neantul ne așteaptă, închipuieți că nu ești și liber ai să fii. Sloboade-mă, Părinte, de un calcul fără capăt, cu minusuri și plusuri, vreau ca să ies din mine. Un sclav sunt câtă vreme, cunosc ce-i rău, ce-i bine, dar vinul, libertatea, mă face să-mi recapăt. Când lași ca a ta frunte la idoli să se închine, tu ieși din tine însuți ca să te întorci în tine, când sorbi o ghițitură din vinul roz în spume, tu te desparți de tine și te desparți de lume. Azi ce-am să fac? Voi merge la umbră cu un ulcior? Voi medita? Voi scrie? O pasăre a trecut și acum se pierde beată în cerul arzător. Ca dânsa m-aș vrea liber, sus, în necunoscut. De-aș fi cu zei asemeni, aș arde întreaga lume și aș face o alta în care Adam, eliberat, să poată lezni atinge tot ce un om a visat și fiecărui lucru să-i dea nou sens și nume. Ești trist? Adu-ți aminte că în jur atâția sufăr și că dureri mai grele în univers pot fi. Alegeți o femeie cu sânii albi de nufăr, să nu o iubești, nici dânsa să nu poată iubi. Cel care nu refuză tot ce-l momește în jur, un sclav e al dorinții și o victimă a durerii. Tu sufletul păstrează-l mereu desprins și pur, să nu cazi în capcana amară a plăcerii. Înțelepciunea în viață-i de plină renunțare la orice lucru, altfel amar te vei căi. Doar rupt de orice grijă înseninat vei fi, afară de asta totul e chin și tulburare. Un joc de artificii e lumea, umbre vane, îneacă-le în cupă păstrându-ți mintea trează și izbăvit ești astfel de aceste vagi icoane și gândul imposibil ce zilnic te asaltează.